Bună, dragii mei, și bine ați venit la Miha în bucătărie. Astăzi vreau să vă fac o rețetă deosebită de amandine de pe timpuri comuniste, ceea ce eu mâncam în Timișoara, în cofetăriile comuniste de pe vremea aceea. Deci este o prăjitură amandină care datează din secolul interbelic, din perioada interbelică, din anii 60, 80, după 90, a început să scadă, deși la noi este pe primul loc. Deci această rețetă este pe primul loc în România. Urmăriți video de la început și până la sfârșitul acestui film pentru ingrediente, pentru modul de preparare perfect. Pentru început am pregătit 6 ouă separate, mărime mare, albuș și gălbenușul deoparte. Am încins cuptorul la 180 de grade Celsius și pornesc prin a bate foarte, foarte bine spumă cu puțină sare aceste albușuri și adaug 120 de grame de zahăr. Mai am nevoie de 120 de făină, de 30 de grame de cacao, cele 6 gălbenușuri și, bineînțeles, nelipsita esență de rom. Acum bat foarte bine aceste albușuri, adăugând zahărul în ploaie la viteză medie. Am bătut foarte bine, după cum puteți vedea, nu cade din bol această bețea, așa trebuie să fie. Acum adaug cele 6 gălbenușuri. Mixez și gălbenușurile foarte bine cu bezeaua. Voi adăuga obligatoriu esență de rom. Nu trebuie să lipsească la amandine niciodată. Nici din acest blat. Amestec bine. Compoziția mea este gata. Acum o să cer 120 de grame de făină, 30 de grame de cacao. O să cer totul aici și voi amesteca foarte bine, voi incorpora toate ingredientele. Încorporez foarte bine. Dumneavoastră, până când incorporez eu făina în acest blat, abonați-vă, rețete culinare cu Miha pe YouTube, este gratuit pentru rețete foarte bune, zic eu, pe canalul meu de YouTube și cine dorește să intre în comunitatea miha.de de pe Facebook, este invitat și acolo să se înscrie. Mulțumesc frumos pentru susținere și prietenie. Apăsați clopoțelul pentru a fi la curent cu tot ceea ce postez eu pe canalul meu de YouTube. Totul este gratuit. Trebuie să avem un blat foarte pufos. De aceea trebuie amestecat cu mare atenție. Am terminat de incorporat făina. Aici am o tavă 40 pe 30, pentru că eu îl voi tăia în două. Dumneavoastră puteți face 2 tăvi egale. Însă eu vreau să fac așa, să vă arăt și altă variantă. O să pun compoziția în tavă, puțin unsă, tapetată cu hârtie de copt și o să vă spun cât a stat la mine în cuptor la sfârșit. Până atunci voi face și siropul. Nivelez pe toată suprafața și dau la copt. Am nivelat și îl pun la copt și revin imediat și cu siropul. Dragii mei, voi face siropul pentru un siropat blatul. Acum, într-o crăticioară așa micuță, pe foc, o să pun zahăr. Într-o 120-150 faceți cât vă place de dulce. Deci această prăjitură este o prăjitură mai dulce de obicei. Aici am 250 de apă. Voi pune peste zahăr și voi lăsa să fiarbă pentru circa 5 minute, nu mai mult. Voi amesteca în continuu până când fierbe acest zahăr cu apa. Siropul meu a început să fiarbă. Las 5 minute, după care acum voi adăuga o esență de rom din nou. Trebuie rom și aici. Zahărul meu cu apa au fiert foarte bine. Peste această apă cu zahăr voi pune obligatoriu, rețeta veche așa era, 2 linguri mari de cafea foarte tare. Deci să fie foarte cafea naturală, dar foarte puternică. O să pun peste
și voi amesteca. Miroase super fain. Și acesta este siropul pentru blatul meu din cuptor. Așa arată siropul pentru această prăjitură minunată. Voi lăsa la răcit. Acum voi trece să fac și crema. Pentru cremă am nevoie de zahăr pudră. Zahăr pudră voi pune în oală, pe foc, la foc mediu de altfel, să nu fie focul foarte puternic. Iar aici voi pune 50 de mililitri de apă rece, nu mai mult, 50, peste zahărul pudră. O să mai adaug o esență de rom, din nou. Voi amesteca. Și o să las pentru câteva minute pentru a fierbe zahărul. Trebuie să avem un sirop gros. Amintiri din copilărie, de pe vremea comunismului. O să vă fac și alte rețete vechi, de asemenea, urmăriți-mă, abonați-vă pentru a fi la curent cu tot ceea ce fac eu la mine în bucătărie. Zahărul a început să fiarbă deja. Zahărul meu a fiert, așa trebuie să fie. Puțin mai grosuț. Peste acest zahăr cu apă voi pune 50 de grame de cacao. Și voi amesteca foarte bine cacao cu acest lichid. Amestec până încorporez bine cacao. Și avem o cremă de excepție. O să vedeți la sfârșit cum arată prăjitura mea deosebită. Deci, acesta este primul pas. Să vă arăt exact cum trebuie să arate prima parte din cremă. Să curgă, să nu fie nici foarte groasă, nici foarte subțire. Voi lăsa foarte bine să se răcească această cremă. Acum o voi pune la răcit. Rămâneți aproape. Dragilor, am scos de la cuptor platul. Așa arată. Are grosimea perfectă. Eu l-am făcut, v-am spus, în tavă mare. Dumneavoastră, dacă vreți, faceți în 2 tăvi egale. Eu așa am vrut să-l fac. O să scot din tavă neapărat cât este cald pentru a scoate folia. Așa, am scos hârtia și avem un blat perfect pentru amandine. Îl voi lăsa să se răcească complet la temperatura camerei și o să revin imediat și cum umplu eu această prăjitură. Rămâneți aproape. Dragii mei, blaturile mele s-au răcit, le-am tăiat în 2. Așa arată blaturile mele. Și acum o să fac crema. Crema fiartă s-a răcit, cacao cu acel zahăr. Să vă arăt și cum arată. Așa mai grosier. Iar acum trec prin a bate 250 de grame de unt la temperatura camerei. Nu voi pune zahăr pentru că această cremă de cacao este extrem de dulce. Siropul s-a răcit și el. Acum bat foarte bine spumă untul. Am bătut untul. Acum o să adaug din această cremă peste unt și o să mixez foarte bine până pun toată crema. Și obțin o cremă așa cum trebuie pentru amandine. Amestec și tot așa continui până termin. Adun puțin marginile pentru a încorpora foarte bine untul. Am adăugat crema. Am pus toată crema, acum omogenizez bine. Iar acum, cireașa de pe tort este acest gălbenuș care înainte se folosea la această prăjitură. Și incorporăm foarte bine. O să adun iar puțin marginile pentru a încorpora și mai bine crema mea. Am terminat de încorporat bine crema și aveți în fața dumneavoastră cea mai bună cremă pentru amandine. Nu există alta mai bună. Aceasta este adevărata și originala cremă pentru amandine.
de pe timpurile comuniste. Încercați rețeta și nu veți regreta. Distribuiți cu prietenii să vadă și ei rețete culinare cu Miha, pentru că deși sunt nouă pe acest canal de YouTube, foarte multă lume încă nu mă cunoaște. Și pentru a fi descoperită, dumneavoastră mă puteți ajuta. Mulțumesc frumos! Acum trec să umplu prăjiturica mea. O să pun primul blat, care va trebui foarte bine însiropat. O să împart cam în două părți acest sirop și voi însiropa pe toată suprafața. După cum vedeți, am pus jumătate din sirop, fără să-l cântărim. Îl punem așa la ochi. Aceasta este o prăjitură care trebuie foarte bine însiropată. Acum urmează minunata cremă, care nu pot să vă spun cât de bună este și ce minunat miroase. Așez crema pe blat și nivelez frumos pe toată suprafața. Așez într-un strat cât se poate de uniform, până la margine. Am așezat foarte bine crema pe prăjitura mea, pe primul blat. Acum urmează al doilea. Pun al doilea blat. Voi apăsa foarte finuț pentru a se suda foaia de cremă. Prima dată însiropez partea a doua a blatului. Acum voi înveli într-o folie această prăjitură și o voi da la rece pentru cel puțin 3-4 ore. După care continui rețeta. Rămâneți aproape. Dragilor, prăjitura mea a stat 3 ore la rece. Așa arată. Acum va trebui să o tai, dar înainte de a o tăia prăjitura, am să fac o cremă pentru ornat deasupra. Și avem nevoie de 70 de grame de unt la temperatura camerei și ciocolată neagră, cremă. Și acum voi bate această cremă până când am să o spumez. După care voi bate și un pic de frișcă. Așa, crema mea este gata. O să vă arăt cum trebuie să arate crema, să fie de asemenea foarte bună și groasă. De aceea trebuie să aveți o cremă foarte calitativă. Acum voi bate imediat și o frișcă. În această cremă o să pun câteva picături de esență de rom. Deci astăzi am folosit foarte multă esență de rom. Aceasta este a 4-a fiolă deja, dar este o prăjitură pe bază de rom 100%. Trebuie să se simtă romul în prăjitura aceasta. O să pun crema deoparte. Arată și miroase excelent. Acum voi bate o frișcă. Am aici 140 de ml de frișcă rece îndulcită. Și bat bine până spumez foarte bine frișca. Am bătut frișca. Acum voi adăuga din frișcă în ciocolată. Iar acum încorporez foarte bine și aceasta este crema mea ca și decor. Și am crema perfectă pentru ornament. Uitați aici ce minunăție am eu aici. Crema perfectă pentru amandine. Vedeți? Excelentă este și cu rom perfect. O să pun deoparte. Acum o să tai prăjitura în bucățele mai mici. N-am niciun comentar. Uitați aici cât de bine și de perfect poate să arate. Exact pe jumătate este. Super, super bine. Am tăiat așa, cu bulețe pătrate. Uitați aici cât de bine arată.
Aici am 100 de grame de ciocolată amară, iar aici am 50 de mililitri de frișcă lichidă. Voi pune ciocolata peste frișca lichidă și voi topi la microunde. Revin imediat. Am topit foarte bine ciocolata. Acum cu o linguriță voi face cu ciocolată deasupra. Și așa până le fac pe toate. Am terminat de așezat ciocolata peste amandinele mele. Arată foarte bine și încă nu suntem gata. Într-un poș o să pun această cremă pentru a face decorul deasupra. Acum o să fac un mic model deasupra de prăjiturelele mele drăguțe. O să le dau mai aproape. O să pun așa un moț din cremă. Și așa arată amandinele mele de astăzi. Vă invit să preparați aceste delicii. Fără îndoială sunt extraordinare. Trebuie să vă convingeți singuri. Ca și ornament o să pun smeură uscată. Puteți spune și proaspătă. Dar este foarte bine și așa. Pe câteva dintre ele punem așa. Arată foarte bine și așa. Puțin contrast. Ciocolată merge foarte bine cu smeura, desigur. Crema aceasta bună și smeura este perfectă. Combinația ideală. Arată foarte fain. O să pun și așa floricele pe câteva. O să fac mai multe culori. Amandine din Banat. Dacă nu ați încercat, încercați. Foarte populară în toată România. O să facem și savarine. Eu zic că arată foarte bine. Mai fac câteva cu smeură. Dumneavoastră faceți cu ce vă place. Și aceasta este rețeta mea de amandine pentru astăzi. Cu mare plăcere pentru dumneavoastră rețeta mea veche din Banat. Amandine de casă. Nu mai vorbesc cât sunt de bune. Acum o să gust o bucățică fără comentarii. Până data viitoare la o nouă rețetă, la fel de bună, toate cele bune, vă pup, pe curând, la revedere!